Este prematur să ne pronunțăm cu privire la rezultatul contraofensivei ucrainene sau dacă acesta este principalul efort, dar cu siguranță vom afla zilele următoare direcția și modalitățile de desfășurare ale acesteia. Ceea ce știm sigur este că ucrainenii au nevoie de o victorie majoră ca de aer pentru a întări și menține sprijinul Occidentului pentru Ucraina. Un oficial american și-a exprimat precauția cu privire la evaluarea faptului că multiplicarea din 26 iulie a operațiunilor contraofensive ucrainene din vestul oblastului Zaporojie face parte din principalul efort ucrainean. Washington Post a citat un oficial american spunând că operațiunile contraofensive ucrainene în direcția Zaporojie pot modela operațiunile pentru un efort contraofensiv ulterior, dar că oficialii americani nu evaluează că aceste operațiuni fac parte din principalul efort al Ucrainei. CNN a citat doi oficiali americani spunând că forțele ucrainene au desfășurat cea mai mare parte a forțelor lor de rezervă în sudul Ucrainei pentru a valorifica câștigurile ucrainene recente. Reprezentantul Regatului Unit pentru statul general al forțelor armate, James Hippie, a declarat că forțele ucrainene sunt prevăzute în mod corespunzător și îndeplinesc așteptările actuale. Ziua 520 a războiului din Ucraina. Forțele ucrainene au continuat operațiunile de contraofensivă pe cel puțin 3 sectoare ale frontului pe 27 iulie și au înregistrat câștiguri în unele zone, deși forțele ucrainene par să nu fi continuat atacurile mecanizate semnificative la sud de Orihiv, în vestul oblastului Zaporojie. Președintele ucrainean Volodymyr Zelensky a postat imagini pe 27 iulie care arată că forțele ucrainene au eliberat Staromaiorske, la 9 km sud de Velika Novosilka, în vestul regiunii Donetsk, în urma unor lupte foarte grele din zonă. Imaginile geolocalizate, publicate pe 26 iulie, indică faptul că forțele ucrainene au făcut și progrese la nord de Klishchiivka, care este la 7 km sud-vest de Bakhmut. Imaginile geolocalizate publicate pe 26 iulie sugerează că forțele ucrainene au făcut progrese suplimentare la est de Robotine în timpul operațiunilor contraofensive din 26 iulie. Directorul ucrainean al Departamentului de Planificare a Aplicațiilor de la Comandamentul Principal al Gărzii Naționale, Nicola Urshalovici, a declarat la 27 iulie că forțele ucrainene au obținut victorii tactice în direcția Melitopol. Surse ruse au susținut că forțele ucrainene au continuat atacurile la un ritm mai scăzut și cu mult mai puțină forță lângă Robotine pe 27 iulie, după ce forțele ucrainene au lansat un asalt frontal mecanizat intens care a spart pozițiile defensive rusești la nord-est de așezare pe data de 26 iulie. Imaginile geolocalizate publicate pe 27 iulie sugerează că forțele ucrainene pot opera în zone cu mult mai departe de locul în care le credeam posibile. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Kremlinul și spațiul informațional mai larg rusesc își intensifică eforturile pentru a prezenta contraofensiva ucraineană ca un efort eșuat. Putin a declarat unui reporter pe 27 iulie că forțele ruse au distrus în ultimele zile 39 de vehicule blindate din 50 pe care forțele ucrainene le-au angajat la intensificarea atacurilor în direcția Zaporojie. Putin a susținut că forțele ruse au ucis de asemenea 60% din personalul ucrainean care a condus aceste atacuri, precum și 40% dintre piloții de aviație de luptă ucraineni din zonă. Putin a susținut anterior că forțele ruse au distrus o cantitate neplauzibilă de echipament ucrainean în timpul operațiunilor de contraofensivă ucraineană, deși cifrele sale privind atacurile ucrainene din ultimele zile indică o inflexiune în exagerarea sa privind pierderile probabile ucrainene. Rusia a desfășurat o nouă lovitură asupra infrastructurii portuare ucrainene din regiunea Odessa și zonele din spatele frontului ucrainean,
peste noapte în perioada 26-27 iulie. Surse militare ucrainene au raportat că forțele ruse au lansat 2 rachete de croazieră Kalibr care au deteriorat infrastructura portoară din orașul Odessa. Surse militare ucrainene au mai raportat că forțele ruse au lansat 8 drone Shahed și că apărarea antiaeriană ucraineană le-a doborât pe toate 8. Se pare că președintele american Joe Biden a ordonat Guvernului Statelor Unite în ultimele zile să împărtășească cu Curtea Penală Internațională de la Haga dovezi ale crimelor de război ale Rusiei în Ucraina. Aceasta va fi pentru prima dată când Statele Unite ale Americii vor împărtăși probe cu Curtea Penală Internațională ca parte a unei anchete penale într-o țară care nu face parte din Curtea Penală Internațională, pentru că știm că SUA nu face parte din CPI. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.